Coborâți-vă așteptările. Si, să mă lase, să mă odea, mă tarale, mă tina. Hai că a început să plouă, mai tare. Bine m-am regăsit la un nou video și bine ați revenit la un simplu podcast cu Bordea, Cortea și Bucălaie. Probabil v-am păcălit în thumbnail că am pus e poza BBC. Lui Nicolae. E BBC. El nu știe cum a fost. Da, eu sunt dragii mei. Nelu, de când nu te-am văzut. Pentru că atâta ne-am săturat, frate. Mai lăsați-mă o pace cu Nicolae. Zici, mă, îți place Nicolae? Sunt eu, Adrian Nicolae. Situația asta aș putea spune că este, nu este o țeapă, ci o adevărată nomenclatură. Problema mare lui Cătălin, meteo zice că o să plouă. Problema recentă a lui Cătălin e că mai aude câte un cuvânt pe care nu știe și îl folosește până când la un moment dat se potrivește și el tot încearcă. Acum e nomenclatură. Acum, sincer, asta e ca o provocare. Ia un cuvânt, aiurea din dicționar, mega lung, învață-l pe de rost, tu nu trebuie să știi ce înseamnă. Și folosește-l în situație. Uite la Mega Image, că așa l-am folosit la Mega Image prima oară. Cu ce plătesc? Cu case sau nomenclatură? Nu, nu, că azi că aveți Marlboro nu știu ce și a zis nu. Și a zis, o, ce nomenclatură. Și aia s-a uitat la mine că a zis cum, da, e o nomenclatură. Cine știe ce zice băiatul? Și cu Neofit, aia m-a, iar mă rog. Neofit ce? Nu știu. Nici eu nu știu exact. Apropo, suntem în căminul minunat al familiei Bordea Cătălină, de acolo transmitem în direct această emisiune, care sper că vă găsește bine cu toții, pe toți. Nu. Vreau să arăt o chestie, vreau să-i mulțumesc lui Marius Dulgheru, care mi-a trimis o poză. Gata, tatu of my dead on my arm. Pentru ce de pe SoundCloud, uitați-vă pe YouTube. E o poză cu o mână fără tatu. Deci ăsta e tatuaj de orfan, să mă amintesc. De asta mi-a dat ideea domnul Marius Dulgheru. Să-l las, vreau să-l tatuez locul ăsta pe cot aici, știi? Dar poți să-ți scrii tata. Portret tata. Domnul Bucălaie are niște subiecte. A venit cu subiect, a venit prea bine, înainte venit, să le începem, vreau să vă spun că mi le-am notat de acum 6 luni de zile. Că de atunci era așa, pandemie, nu era pandemie? Da, era de înainte de pandemie, le-am notat. Dar tu ai presupus că... Bă, când m-am mai ridicat pe la USP, să am aici. Stai acolo, da. Foarte bine, mă, așa și trebuie. Eu tot timpul aici, dar n-am subiect. Da. Tu ești mereu aici. Voi știați că există bijuterii pentru strungăreață? Și sunt foarte scumpe. Adică să spui în spațiul gol. Da, în spațiul ăsta aici, gol, să-ți bagi chestii care strălucesc. Care strălucesc? Băi da, păi sunt bijuterii. Erau căcaturile alea pe dinte la un moment dat. Nu, sunt doar pentru strungăreață. Adică sunt ca niște mici... Se dau jos, adică se bagă și se dau jos. Da, exact. Știi cum bagi, când vrei să spargi lemne, bagi pana aia? A. Exact așa, se văd aici și strălucește. A, și poți să spui orice gen. Da, sunt mai multe modele, pe culori. Și în funcție de cât de mare e strungăreața, te costă mai mult sau mai puțin. Îți dai seama velea cât trebuie să dea? Aia nu-i strugăreață, aia e lipsa unui dinte acolo. Da, și la ce s-ar de la gât. Păi și spui modele, poți să spui, de exemplu, să arăți, știi, când zâmbești. Să arăți, nu poți cu muie, că-ți intră în dinție. Păi și n-ai vrea să umbli poți să pui în exterior. N-ai vrea să umbli cu muia în gură tot timpul, că e urmă. Adevărat, adevărat, da. Da, dar de aici și vorba, bă, ești cu muia. Dar să umbli, să fie așa, dar cred că e enervant. Bă, rog, până la urmă e enervant și să-ți pui în nas căcatul. Ne-am zisat că pentru oamenii care au aici un spațiu, le place să fie umplut cu ceva. Da, adică da. Kit, poți să pui kit. Dar nu atragi mai tare atenția când ai un bășină în gură sclipitoare, că ai strungăreață, decât dacă ai strungăreață, știi, confort normal. Păi nu, dar de exemplu, el profită, cum, iartă-mă, mi se pare că el profită de un, știi când ai un pământ undeva și nu faci nimic cu el? Da. Ei, uite, el profită de acel spațiu și îl... Și face ceva da, cu uite, face o construcție pe spațiu, închiriază spațiu, cum ar veni, știi? Poți să faci reclamă, USP. Da, reclama ta aici, USP. Să spui aici. Reclama ta aici. Asta e reclama la televizor. Hei, salut, reclama ta. Aici. Dar nu știți că era... Colgate. Acum 10 ani era o modă să spui ștrasuri în dinți. Ștrasuri pe dinți. Pe dinți. Înseamnă că ți iei o bucată mică de, să zicem, de diamant, dar nu e diamant, ceva care îl strălucește, te duci la dentist, îți faci o gaură mică în dinte și spune... Dintele, ca să spună... strică dintele. Este că, eu, de exemplu, eu nu știam că există așa ceva și fosta prietenă avea ștras pe dinte. Și la prima și a doua întâlnire am stat și m-a uitat în gură ei că ce venea să-i cumpere ceva. Că i-a rămas, eu credeam că i-a rămas, deci în mintea mea. Dar ce și-a pus de părea că e genul? Nu, e ca un diamant așa pe dinte, înțelegi?
E ca un diamant lipit pe dinte. Și nu se agață mâncare de el? Nu se agață. Eu fac o gaură și după când îl pune oarecum la nivel la cu dintele și îl lipesc, știi? Și eu am crezut că a rămas o bucată de sare pe dinte lipit, știi? Da, da. Și am vrut să-i zic, vezi că ai sare pe dinte, știi? Dar după aia, bă, poate să iau prost. Și chiar eram prost, da. Dar, crede-mă, că m-a bătut și pe mine gândul să-mi pun. Că mi se părea interesant la matere, știi? Ce cred? Îți pe dinte. Stras, da. Oasă, dacă ești muncitoare carnală, ar fi tare să spui aici cu empty yourself here sau ce muncesc. Nu, dacă vrei să faci un joc de cuvinte, pentru că eu sunt maestru la jocuri de cuvinte. Țin tata aici. Să-ți pui un inel în dinte și dacă te întreabă cineva ce e acolo, zice ștras prin inel. Sunt ștras. Hey, băi! Nu te bucur că ai venit. I miss you guys, I miss you guys. Așa, al doilea subiect. Bă, da, stai un pic așa. Dacă ai un penis mic, să ți-l pui în spangăreață. Dacă, așa. Da, nu merită să spui ceva în capăt, adică cumva. Un diamant. De ce nu există, uite, asta e o chestie. Băi, dacă... e mic, dar e cu diamant. Nu, mă, nu. Dar de ce nu există prelungitor de penis, de exemplu, știi? Există. Dacă tu n-ai o mână sau un picior, tu spui proteză, nu? Există. Există prelungitor de penis. Are doi copii, știi? Nu, că nu rămâne gravitația. Al doilea e făcut cu prelungitorul. Are, deci știu că un român a inventat, a fost știri la un moment, un român a inventat prelungitor de penis și l-a făcut din lemn. Îți jur pe ce mai sunt. The fuck? Da, a făcut prelungitor. N-am net aici la Casa Bordea, că nu știu parola. Dar e foril. E prelungitor de penis. Hai mă, e. Adică a mi s-ar părea interesant, frate. Dar e proteză, nu cred că e prelungitor. E proteză, da. Dude, e prelungitor. Da, mă, nervat. Cupula de lemn, ce dracu e. Păi, prin prelungitor înțeleg că atunci când ai erecție, mai adaugi ceva la ea. Prin proteză e poate să fie și flască și pui. Și atunci ce ai face? Mai bine o iei și faci cu mâna. Păi nu, mă, nebunule, vezi ce prostești? Că așa dacă tu n-ai o... Păi dacă tu n-ai o mână, eu îmi pun mâna în cot, nu iau o mână și cu cealaltă mână apuc căcator cu mâna aia, înțelegi? Păi, dude, stai pic, că vorbim de lucruri total diferite, că păi nu, mă, ai nevoie să faci acțiuni, mă. Păi nu, mă, fii atent, acum s-au făcut protezele astea de mână, bionic, ai văzut? Da. Adică tu faci cu mâna, așa, înțelegi? Acum, proteza de penis ar fi mișto să fie bionică, adică îți bagă niște senzori la capăt acolo, îți bagă un prelungitor de penis bionic și tu când apeși un buton sau pe aplicație, nu știu ce, bam, și ea se scoală. Înțelegi? Și cu senzor să simtă aia mică ce face aia mare. Dar știi că există penis bionic? Băi, la jocuri de cuvinte, ce dracu? Și zici, buturuga mică răstoarnă calul mare, înțelegi? Merge și carul dacă îi da, da. Carul. Deci, încă o idee bună de a face. Proteză bionică de penis. Dar există penis bionic. Păi dar nu trebuie mie penis bionic, dude, nu trebuie să umble prin casă să-l trimit. Să zic, eu mă joc Warzone cu voi. Dar asta ar trebui dacă ar fi familia, nu familia Simpson, de umbla mânuța. Simpsons, apoi, nu. Adam's Family. Adam's Family, dacă ar fi făcută porn, ar fi cu un penis care merge așa. Da, se dărie pe coaia așa. Nu că-s picioarele, că face așa, dă din coaie. Ce drag? Asta ar fi o invenție bună, știu, tu joci Warzone și când așa tu-l trimiți, tu te mă pune în dormitor și mă întreba. Un penis care merge cu el dimineața, te trezești. Trebuie să fac pipi, trebuie să fac pipi. Du-mă la baie, trebuie să fac pipi. Doamne, ferește-mă. Dar ce amuzant ar fi că să bați la ușă și să fie pulata la baie. Ocupat. Ocupat. Mă cac. Să-ți meargă în vizionare. Mă cac. Numai idei bune, numai idei bune. Deci, cine a intrat prima oară pe acest podcast? Noi suntem de mult pe piață. Da, uitați-vă la celelalte, asta ca asta, dar celelalte... Da, excelent, curat, excelent, dar... excelent. Ce bă, penis bionic care umblă prin casă și îți face fericită soția, ce dracu, mă? Ce, mă? Ce, păi da, e ca aspiratorul ăla care aspiră singur. Da, da, da. Să beșea păsărică bionică, să se dă... Știi cum se izbește ăla de, da, de pereță? Da. Umblă ăla să se dată de pereță, așa. Când ai făcut update la sistem, așa. Ți-ai dat seama că nimerește că atunci când vezi că facem noi multe. La etare ar fi să uiți de ea și să-ți vină părinții ei în vizită și când deschizi ușa să vezi o pulă care se dă de perete, așa. Oh, Jesus. Oh, o să rulă fără baterie să calci pe ea în timpul. Bun,
Tot din categoria bijuterii, știați că există inele pentru unghi? Dar tu ce reviste? Nu știu, nu mai știu, nu știu de unde. Ce? Mai ce? Încinele pentru unghii, deci fetele care își lasă unghiile mai mari, așa. Își bagă, își fac o gaură în unghie și acolo bagă un inel pentru unghie, care n-am, mă rog, e micuț, e așa. Dar de unghie ți-a târnă un... Cum îi zice la porc la ăla? Belciug. Un belciug, exact ca un belciug. Și poți să spui în toate unghiile, da, și flâncă-ne așa. Flâncă-ne. De seama că... O, ce, poți să mergi în ele. Ai fi cea mai proastă hoață din lume. Să spui de alea să zângăne așa. Da, nu se... Cred că e greu de întreținut. Intră mizeria între ele, trebuie să le curești tot. Nu intră nicio mizerie, păi, dar... Și așa nu când ai inelul ăsta, intră ceva mizerie aici? Păi nu mă, dar uite, poți să dai puțin jos? Bă. Nu, dar tot ce întâmplă. Atunci gândește că tu ai dacă ceva. Dacă dau jos, e pe senzor. Pornește alarmă. Nu știu, asta mi se pare super stupid, să spui inele la pe... Oricum, unghiile lungi, mie să mă ierte, doate, doamne și domnișoare, n-am înțeles niciodată scopul dânsă. Stai mă, e posibil stai mă puțin, semi-lungi așa, e ok pentru o femeie, că dar e feminin nu un pic. Înțeleg, da. Alea, nu pot să înțeleg, deci n-am tu zici de femeile ceva. Wolverine. Da. Wolverine. Yeah. Da, înțeleg, și da. Le văd la casele de marcat majoritatea și tastează să mă bată cucu așa că n-ai, știi? Adică nu, cum îl poartă alea mănuși iarna? Asta nu înțeleg. Adică au găuri la mănuși să le iasă ghearele afară? Au, sau, nu pot să pricep. Am mai dezbătut acest subiect mai de mult. Da? N-am înțeles nici atunci. Da, păi nu știi, tot fosta mea prietenă avea unghiile foarte lungi. Și nu mai știi că bunicul mi-a întrebat-o cum se șterge la curm. Și da, ea, la modul chiar propriu, la propriu a întrebat-o. Aspazia chiar nu vrea să facă o glumă. Ea chiar întreba, băi femeie, tu cum te ștergi la curm? Și acum gândește că dai și în ele. Și nu știu că se rupe hârtia. Sau că ți-a agăț un inel. A prins ceva. Trebuie să mă epilez. Deci că când vine o fată de la Budă, știi, și are pe pantof hârtie igienică și trebuie să-i spui dacă o vezi la spate așa cu inelul, se rupe hârtie igienică în inelul. Da, nu, unghiile lungi, na, poate că ai nevoie când, tiriștii, de exemplu, că mai au sare și așa, dar câtă sare? Sare asta crezi că se întâmplă cu unghiile tiriștilor? Și pune în mâncare cu, a, piper, aveți că niște voi sare. Voi râdeți, dar am văzut asta, uite în gura mea, am văzut asta, adică era, când nu era, pe vreme nu erau din astea oliviere și căcate, erau cu păhărel, cu sare și asta vedeam, vedeam, asta era măsura, bă, jur, asta era măsura, luau bam. Sare, avea măsura exactă de sare linguriță. De care are nevoie. Asta ar fi era bun acum pentru cocaină, ca să nu mai se mai chinuie cu... Da. Dar de ce ești la Zaiplar? Pentru nas, nu? Bă, eu am avut și eu. Când eram mic la țară, cred că până la 14 ani să mor. Da, mă, copilărind la țară era o modă, și ce că vedeai noi pe acolo. Bă, n-avea nimic, doar mă scăpineam cu anas. Dar era chestia să ai unghia mare la degetul meu, nu știu de ce. Așa era la țară, căcat. Era cum aveam și tăiturile alea în sprânceană sau cum ne făceam? N-am făcut niciodată. N-ai avut tăitură în sprânceană? N-ai avut tăitură în sprânceană? Eu nu înțeleg pe ea. Am avut tăitură în sprânceană. Tăitură în sprânceană forever. Eu îl înțeleg pe ea. Buca a recunoscut, de exemplu, că e sclavul trendurilor. Că și în Warzone ce e în trend, aia trebuie să fie în trend. Îi place trend și înțeleg că te-a luat, l-ai văzut pe unul. Așa era, da, vedeam pe alții. Sau nu te vopseai în cap? Ba da, mă, vopsi Boy to Zone, sau cum se chema aia? Boy to Zone. Boy Zone, atât. Nu Boy to Zone, nu? Nu. Erau Boys to Block. Eu eram cu Backstreet, eu eram cu Britney Spears. Nu, Boys to Zone, Boy Zone. Așa, am avut tăietură de aia aici și după aia la un moment dat mă tunsesem foarte scurt în cap și îmi făcusem și aici, știi? Ca și cum continuă tăietura așa până aici. Bam! Ce terminat! Mox ai avut de ăla, mox de țap? Mox de țap, normal că am avut mox de țap. Băi, ce trec, mă! Bopsi blond, cu șuvițe. Ești nebun la cap, ce tare. Pantofi cu cataramă, a? No. Ce ai, mă? No. Unghie lungă n-am avut. Noi ne-am oprit, A, bă, dar hai să ne oprim aici, că începeți, opa. A, vă sărutam cu bărbați, nu? La discotecă. Ce tare era, frate. Și o dădeam lui Marian. Nu, nu mi-am făcut, mă. Femeile niciodată, n-am fost, mereu am fost bărbați. N-am treabă. Te înțelegeai altfel cu bărbați. Dar normal. Înțelegi, nu era de multe pretenții. Știa ce vrei. Ce drept.
Ce dracu, mă. Așa, mai și al treilea subiect, dar atunci era destul de proaspăt între timp, e da. Posibil să fie aflat, să fie aflat de OnlyFans. Hă? Ce mă bucur. OnlyFans este o aplicație, OnlyFans, doar pentru fani. Așa. Ah, am înțeles fans. Doar garduri. OnlyFans. deci nu doar garduri, ok. Nu. Deci doar fani și este o aplicație unde vedetele sau oamenii mai cunoscuți pot să își facă un cont privat și tu plătești ca să ai acces la contentul ăla pe care îl pun eu. În mod normal, toate vedetele zic acolo că pun content mai special, îl compară cu un Patreon. Dar da. De fapt nu, este un site porno. Pentru că, celebritățile spun acolo poze mai dezbrăcate sau de ochiate sau foarte dezbrăcate și au acces doar fanilor. Și tu plătești 10, 15, 20 de dolari pe lună în funcție de abonament. Serios? Și acolo, și... da, normal. Și cine e? Care e? Cine e? Da, chiar, ia, nu știu. Dacă nu-mi instalezi, eu instalează tu. Tu ai deja instalat? Nu, când a apărut, era foarte celebru, era ăsta, Trăistariu. A, el acolo își făcea alea în chiloți și cu penisul și cu tot? Da, de pe OnlyFans. El făcea videochat? Păi o fi făcând și acolo, nu știu ce dacă face video. Eu m-am gândit că Trăistariu în perioada aia. Ceva vedetă mare internet, J-Lo, să-și arate. Nu știu, începem local, începem așa cu Laura Lavricu. Eu când m-am interesat atunci erau foarte mulți influențărițe din America. Și pe la noi n-am prea am văzut decât un trapper. Da, vezi și tu! Poza unui trapper care așa dezbrăcat. Mi-a rămas în cap acum, de ce vorbeam înainte, pe OnlyFans o vezi pe doamna Magda Catone toată. Deci tu o bucă de la culiță de șterp, înțelegi? Șterp. Da, deci dacă vrei să spui poze dezbrăcat cu tine să iei bani pe asta, OnlyFans. Păi și oamenii plătesc, adică dacă mi-arăt un wow, deci dacă noi trei ne arătăm un wow. Dar să căutăm OnlyFans profilul celebrități România. Deci oamenii îmi dau mie 10 euro să le arăt un wow? Păi un coiuț. Un coiuț, da. Da, dar bravo. Deci dacă mi-arăt coiuțul, dau 10 euro. Da. Hai să, ia, scrieți în comentarii jos. Cine vrea să vadă coșetul și dacă da, Doamne, stângul ferește, nu. Sau dreptul uite, sau mă, celălalt uite, din mijloc care Onișor trebuie. Diana. Dar nu cred că ai voie spune numele ăsta. Nu știu, asta nu e nu-i vedete. Tu ai intrat pe Publi24, mă, tu vrei să-mi cumperi pe Onișor Diana. Asta mi-a dat. Dar eu mi-am imaginat atunci că când am văzut, mi-a zis cineva că Trăistariu stă gol în pat și își freacă măciuca. Serios, da. Ha? Și m-am gândit că face video chat. Cioban? Ce freacă el acolo? Și m-am gândit că e o idee foarte bună, știi, când își face acolo, știi, și cântă. Cât de frumoasă ești, freacă această seară. Mi-am dat drumul a treia oară. Știi? Sau cum cântă el? Dacă tu mai bine. Doamne, măicuța precisă. Ce asta? Na, un video despre OnlyFans, dar sună foarte urât la titlu și nu asta. În fine. Da. Da, dar asta este clar. Deci dacă băi, o idee bună, mă. Până la urmă și până la urmă. Dacă nu mai ai ce să cânți, dacă nu știu ce. Mai ales în perioada asta când nu se fac concerte. Nu se fac, exact. Stai mai mult acasă. Nu, mă, dacă era Instagramul ăla plin de femei care adică în bikini și nu poți pe Instagram să spui. Dar atâta, pe Instagram să-și poza așa, doar că nu și-a arătat sfârșitul sau așa. Da. Și următorul next level era o aplicație specială pentru asta, nu? Da. OnlyFans. Arată-i sfârcul. Doar garduri. Da. Mi se pare normal. Și arată sfârcul.com. Da. Să nu afle Loredana Groza despre treaba asta, că și așa are tendința să se dezbrace. Eu cred că o oprește copilul sau mama sau cineva o oprește, știi? Are, deci jur, Loredana Groza acum în ultimele poze. Mi se pare că și-a făcut update la tâțe. Și-o fi făcut treaba ei, să rămână doamnă, da. Nu știu ce e, dar eu aș face o petiție să o îmbrăcăm pe doamna Lori, înțelegi? Hashtag, îmbrăcați-o pe Lori. Are tendința de a să face, știi? Păi, dar e sindromul Madonna, mă. Nu vrei să îmbătrânești, vrei să fii încă acolo și e... Dude, ți-am zis, nu vreau să o văd pe Sofia Vicoveanca în bikini. Deci Sofia Vicoveanca la mare, din punctul meu de vedere, nu există. Bă, stai așa, că mai vrei și pe doamna Mihaela Rădulescu. Stai un pic. Ai, lasă-mă, da, aia, de mai de fermă, mult. Lasă-mă puțin, deci uite-te acum la fermă, zici că e un schelet pe care a pus cineva niște muși și acolo e... Ești de bun la capul. Un pic înapoi la doamna Sofia Vico. Dacă m-a făcut, dă-ți puțin apă până la doamna. Dacă ar fi pe OnlyFans, ar fi doar fă lămărgele de la Gucci. Să fie, oh my god! Nu v-ați cârca pe voi rău să mergi, să o găsești pe doamna Sofia Vicoveanca la nudiști și să fie în dodoașca goală și doar cu alea la gât, așa? Da, doar după aia. Doar cu alea așa pe gât și ele să fie goală?
E cum o recunoști? O recunoști, doamna s-o vedea că e cu batic. Eu de ce fără batic, fără alea la gât, nu cred că aș recunoaște-o, neam. Nu cred, sincer, nu cred. Tu, dar vorbește și așa, nu vezi că vorbește așa. Aia era cu alea sau nu ea? Nu, aia e cealaltă, mai e una, mai e una. Cum să slăbești sau cum să-ți menții pielea? Nu știu că era celebră care... Aia e alta, nu mai știu, tot o cântăreasă mult populară. Dar dădea cu mâna pe aici, da. Bun, următorul subiect, asta ar fi chiar fain. Deci să o văd pe Sofia Vicovean ca pe... ar fi super, doamne. Doamna Sofia, doamne, tot respectul. Să văd gâtul ăla. Noi glupim mai aici, doamne ferește. Doamne, gâtul ăla. Următorul subiect, aș vrea să vorbim despre faptul așa că... așa jură lumea pe copiii Sofia Vicovean, tu-s gâtul mătii. Nimeni nu vede că e în film. Hai, suntem proști împreună. Așa. Spune. Eu nu pot să râd. E bună. Eu nu pot să râd, știi că s-ar putea să uite și bunic meu, dacă râd la asta că deși doamna a zis, Stasia, da, doamna Stasia. Că glumim, ce doamne. Voi sunteți fiecare copii nesingur la părinți, nu? Adică sunteți pereche. Da, și tu ai soră, tu ai frate. Și surori, asta întrebat. Deci voi doi aveți frați și surori, asta a zis. Sunteți nesinguri la copii, sunteți pereche. Nu vreau să mă bag în nomenclatură, înțelegi? Adică... nu e domeniul tău să numești gradele de rudenie. Nu e, nu ești în asta. Nu intră în caricat. Eu nu intru în asta, na. În fișa de SWAT ISER. Așa. Așa, deci voi sunteți nomenclaturiști. Frați și surori. Frați și surori. Voi sunteți dubli. Așa. Triplu. Hey. Tu ești triplu? Tu ești... Nu, ești dublu. Și eu sunt tot dublu. Așa, dublu, da? Bun. Voi când erați mici, părinții ce îi luau unuia, îi luau și celălalt? Păi, o perioadă. Depinde, cât da. Cât se putea. Mie, eu fiind, eu am și glumă despre asta vis-a-vis de... al doilea copil e cumva oaia neagră. Adică, cumva, e familia făcută deja perfect. E da, totul da, frumos. Și vii tu și strici. Și, bă, da, ducă distrug. Adică, ultima vacanță a lor mei... știu, frate, îl las că o să uite fisul când o să crească mare. Al doilea copil are urmă. Și bă, ăștept al doilea copil, ești nebun. Ăla-i Panciu, ăla-i Panciu. A, el ne povestește. Amun, e Panci, tata face Panci acum. Tate, când te uiți la asta, nu, dar serios. Știi ce? Mă uitam la poze, la pozele alor mei de când era de bine sora mea, fără tine. Sora mea, bă, fericit, râdeau, a fost la mare. De când m-am născut eu, nimic, bă, un concediu n-au avut, nimic, nici o poză, numai așa, pe acasă, lângă poartă, lângă gard, lângă, bă, nimic. Și din ce în ce mai... am impresia că am venit și am fătut familia aia. Deci, bine, bine că ai învățat ceva. Bine că ai învățat ceva, exact, da. Dar tu îți dai seama că Luna, fiică ta, o să ia înregistrarea asta când o să crească, știi? Uită-mă, și la toate cinele în familie o să dea play numai la asta, așa, știi? Și o să se uită, dar o să tai numai bucata în care zici tu că al doilea copil e oaia neagră. Al doilea copil e oaia neagră. Nu pentru că la ei mei n-am fost plănuire. În vremea aia nu plănuiai, nu știai atâtea lucruri ca să știi dacă cum se fac copiii și nu tot așa. Nu știu cum să fac, dar cumva nu existau mijloace de protecție atât de multe. Adică pur și simplu, na, dacă era bine, dacă nu era nu. Noi am vrut clar copilul ăsta, era programat, acum am dat cu dedicație. Acum am partea să mea, se scoată, pentru acum copilul noi am meu. Vrut clar copilul ăsta, noi am dat. Dar serios, serios acum. Și, dar, da, apropo de ce zici de luat chestia celălalt, eu, de exemplu, noi încercăm să facem asta cu fiimea și cu bebe, să-i luăm tot timpul, dacă luăm sau primește la mic ceva, să primească și ea. Dar de ce e o prostie? Pentru că altfel o să-l urască. O să-l urască. De cum să nu-i mofticam dacă... Tu te bădești, dar așa înveți că viața nu e dreaptă, tată. Așa înveți... că directorul câștigă mai mult decât angajatul. Asta săracul nici n-a fost. Că după aceea te duci să te angajezi dracul la o firmă și zici ce salariu, te întreabă ce salariu vreți. Deci, păi vreau salariu ca toată lumea, ce căcat. Noi primeam la fel ce primeau frații sau surorile noastre, el n-avea, nu primea nici el. De-aia nu supără, adică nu îi dădea nimeni. Adică primea și el la fel ce primea frate. Dar e o prostie. Serios? Da, ai frate. Normal, tată. Dar serios. După aceea o să umble prin viață copii care zic vrem drepturi egale, vrem drepturi egale. De unde mă drepturi egale? Nu, o învăț față de alți copii, de exemplu. Dacă vezi la ăla că el are... Nu pot să poți să-ți dau și ție tot așa, dar la noi în familie trebuie să înțeleg că totul e egal. Nu e egal! Aia mică trebuie să învețe să-l bată pe la serjucăria, înțelegi? Clar, nu... Pentru că atunci când se angajează în corporație, tu trebuie să o sapi pe colega ta, să iei locul și să câștigi mai mult decât ea. Așa e în viață. Era. It's a dog, eat dog life. Hard life. Tough life. Ce vă ziceam în episodul trecut de Șobo? Ia uite-l pe Șobo, iar a ieșit. Bă, da, de ce? De ce? Deci să-mi bat picioarele. Șobo, cine ține cu acești doi frați și surori? Ține mâna altuia singur ca tine. Eu am dreptate, pentru că viața nu-i dreaptă, dude.
Nu-i dreaptă, vecinul tău fute mai mult decât tine. Da, da, Cătălin, așa e. Da, așa femeia vecinului tău țipă mai mult decât soția ta când face sex. De ce nu țipă toate în cartier? O, ce mă bucur că am această informație nouă în viața mea. Țipă la tine vecinii? Țipă, țipă, da. Ce făceam fără această nomenclatură? Eu la un moment dat l-am auzit pe un vecin de-al meu când dădea, știi, și s-auzea cum dădea. La PNL sau? Dădea. Îi făcea aspiratorul curățenie. Bătea ouă, sau cum se zice? Bătea șnițel, nu? Bătea șnițel, da. Bătea șnițel, da. Așa, bă, dar avea un ritm mega neregulat, știi? Că tu știi, de obicei faci... Poate avea stagii diferite de erecție. Bă, da, era ciudat. Făcea așa. Dar și tu erai, tu ești... Păi făcea repede. La tu ești metronom? Da, îl ascultam. La tine când faci sex, poți facă muzică. Din nou. Să fuți cu dirijor. Ce mă, deci Cătălin când face sex, vină 1, 2, 3 și... Haideți! Da, vezi că n-ai intrat părit, hai încă. Da. Excelent. Dar, acum că tot așa, dacă frații primesc... Vezi, a început în sună alarma de așa. Dacă frații sau surorile sau frate, soră, nu știu ce, primesc aceleași lucruri, bătaie, tu când o bați pe asta, îi bați pe amândoi? Păi dacă a făcut, păi dacă a făcut doar... Nu, dacă vezi, suntem, aici de ce sunteți muriști? Stai, unul la mână nu-i bați. Nu e greșit să-i bați în 2020 că când faci îi băteai cuștere. În 2001. În 2001, da. În 2001 i-aș fi dat. Dar nu, nu are logică. De ce? Stai puțin. Dacă amândoi fac prostia respectivă, dacă totul e egal în familie și între frați, da? Când greșești unul, îi bați pe amândoi. Păi nu, de ce? Păi cum nu? Când îi cumperi unul, le cumperi la amândoi. Poate la amândoi. Pentru că iubesc pe amândoi. Pentru că am făcut sangriș de ei și e ceva ce primesc ei din partea mea. Face fiecare. Acum că ăla e mai proș și ăla e mai deștept, e partea a doua, dar eu trebuie să le dau șanse egale amândurora. Păi da, și trebuie să-i bați pe amândoi. Dacă greșești ăla. Mai deștept sau ăla mai prost? Frate, nu se zice. Hai, zi acum, zi. Ești cum ești? Mai deștept? Mai sunt ăla mai mic. Hai mă, zi mă. Aștia mai mici de obicei sunt mai inteligenți, frate. Ce drăguț ești. Aștia mai mici sunt de obicei mai inteligenți. Da, ăștia singuri la părinți sunt geniali. De obicei ăștia mai mari, nu, ăștia mai mari. Ăștia fără părinți și mai geniali. De obicei frații mai mari sunt aia care fac mai multe căcaturi. Eu așa am observat. Da? Și ăștia mai mici sunt aia care văd că nu e bine să faci mai multe rahaturi. Depinde, bă, că uite, sora mea era mega cu minte. Ea, deși mai mare cu 5 ani decât mine, era mega cu minte. Eu fiind ultimul jegos și pe mine mă enerva că tot timpul mă compara. Uite că Ioana învață, uite că ea face, tu de ce nu faci? Uite că și dar dracu, nu învățam, nu făcea. Ce te chioră și mă? Uite așa să... Eu mai, de când încă mă mai uit așa, aiurea. 27 de minute ai. Zi, lasă, stai. Trebuie să mergem la show, la plăci, dar joar. Zi, zi, așa, așa. O registrăm cu o săptămână înainte, ca să avem material. Zi, lasă, numai de ce, hai. Ca să știe lumea, ca să fim... Deci, bătaie la amândoi, tată. Eu așa cred. Ba da, nu, bă. Din nou. Păi stai mă puțin. Din nou, omul zice asta pentru că mânca bătaie și fără sens. De ce iubirea este împărțită egal și ura... Păi dar e împărțită egal dacă amândoi sunt implicați, dacă amândoi sparg televizorul. Fii atent, e ca și, uite, tu cu Livia, dacă voi doi, da, voi sunteți egali, să zicem în fața mea. Ei, egali. Păi stai mă, sunteți nașii noștri, da? Dacă tu, deci sunteți egali. Dacă eu dacă vreau ceva frumos, vreau două meri, vreau un mărție unui, da? Dacă tu ai greșit și îți dau o palmă, ce să fac? Deci să-mi bat soția! Eu înțeleg ce zice el cumva, uite, în apărarea ta, deși o tâmpenie. Tu vezi toată chestia asta, tu vezi toată chestia asta, uite, cum ești tu partener la The Fool, da? Da, da. Deci dacă cineva dă în judecată The Fool, chiar dacă tu n-ai greșit, partener, da. Automat ești și tu în judecată. Deci tu vezi toată relația asta ca un fel de firmă, parteneriat. Da. Adică e firma copiii mei. Că suntem frați. Com. Da. Copiii mei.com. Da. Dacă firma copiii mei... Dar asta cumva îi responsabilizezi. Păi faci să fie atitul altul. Păi stai așa, el consideră că ei sunt o firmă. Nu ei au decis că ei formează o firmă. Dar ei n-au drepturi. Ei n-au drepturi, că sunt mici. Sunt mucoși mici. Asta e comunism. Scoate-mă de aici că m-am intrat în filmul lui. Scoate-mă. Îmi cer scuze copiii mei. Ei n-au, tu poți, fii atent, tu poți să le schimbi numele în timpul vieții dacă vrei. Ah, da, așa e. Deci tu până și pe tine. Așa e. Tu până la 18 ani, copiii mei, poți să le schimbi numele. Deci dacă gata, nu-ți mai place Carmen, îi spui Alexandra, bă. Asta e. Deci fii atent, eu nu ăla mic, eu pot să-i zic Verdansk. Deci dacă vreau să-i zic ăla mic Verdansk, îi zic Verdansk. Ce pula mea, copilul meu. Pentru cine nu să-i... Vreau să-i... De ce s-a lăsat aia? Verdansk și Rutter.
Verdans și Rutter. Eu pot să o strâng prin casă. Dar păi, fără Rutter n-ai Verdans. Ce mă sperie? Oh, wow, bravo. Mă sperie că el o să fie nașul noului meu născut copil. Da. El și cu noului meu născut mă sperie copil. Că, pentru că lecțiile astea de viață, eu o să te bat la un moment că tu vii la copilul da, meu. Dar dacă mă bați pe mine, trebuie să-mi bați și soția. Da, subscriu. Uite, aici. Și după aia intri prostule că dai în femei. Prostule, că ești misogin și dai în femei. Nu, păi, aș fi misogin dacă n-aș da în femei. Eu cred în egalitatea exact. De drepturi. Ar trebui să dau voi la formați fel. O companie. Exact. Dar vezi că el avea o chestie. Deci, dacă copiii.com greșesc, toți sunt anchetați, da? Nu numai unul. Copiii. Crede-mă. Cum înseamnă o firmă? Nu, o firmă, copiii.com, așa se numește. Da. Copiii SRL. Ei, și responsabilizez cumva să fie atenți unul la altul. Care n-ar trebui zis, bă. Nu știu. Dacă trebuie să fie atenți unul la altul. Înțelegi că dacă ăla mare greșește și iau amândoi bătaie, ăsta mic o să fie cu ochii pe el. Plus că pe ăla mic îl faci informator. Te sună când greșește ăsta. Asta e foarte bine. Tăticule, sunt aici în baie. Micul se droghează cu planta marihuana. Marian, vreau să spun, n-am nimic de, în această privință, nu vreau să participi. 1984, direct. Ce tare ar fi să îi pui pe oameni să părască unii pe alții. Frățioare, o faci sau iei bătaie? Cine te-a rănit? Deci mi s-ar părea mega amuzant tu să fii premiant. Cine te-a stricat, Cătăline? Nu m-a stricat nimeni, frate, eu am primit șanse egale. Nu ești, Cătăline, cine te-a stricat? Ce căcat, mă? Mi se părea mega amuzat, deci unul să fie premiant, știi, el să fie golan și zic, gata, când ăsta intră în casă, dacă trebuie să-i fută una așa din senin. Ce-a mai făcut frate meu? Uite, asta e ca aia din Biblie cu fiul rătăcitor, care, știi, că erau doi fii și unul a rămas acasă cu minte și nu știu ce și a luat jumătatea de avere și ăla și-a luat jumătatea lui de avere și a dus și distracție nebunul, la și când a venit ăla după ce și-a spart averea, tasu a făcut un festin mare și nu știu ce, bă, dar tu ești nesimțit. Da. Adică ăsta face, sparge toți banii și îl primește acasă cu orale și cum știu, eu am stat acasă cu minte, am avut grijă de tine, zbați, joc. Vezi? Păi și care e faza? De ce? Nu mai știu până aici. Nu că eram curios că n-am citit Biblia, am citit Harry Potter, mi-a plăcut mai mult. El a certat și după aia a mai dat chiar alți bani, dar a fost nasoată, a certat. Și a explicat celălalt că dragostea de mamă. Mamă nu e. Uite, la fel, moștenirea, nu-l lași lui Gal. Stai un pic așa. Păi nu vorbesc serios, păi cum să le lași egal? Funcție de care că te popă în cur. Păi da, înțelegi? Păi cum să le lași egal? Poate ăsta în viață mi-a plăcut mai mult de el. Nu? Păi n-are, bă, nu, eu, dacă, eu nu cred că ai cum să-ți iubești copiii la fel. Dacă până acum au fost egali. Da. Până acum primeau aceleași lucruri, luau de fiecare dată același... A, da, dacă acceptă să ia bătaia amândoi, le dau aceiași bani, da. Păi asta da, e, da, dacă e bați pe amândoi, da, nu contează. Da, așa e. Aș vrei să bați copiii asta, înțeleg. Nu, Doamne ferește, mie îmi plac copiii, respect copiii. Da, ei bate așa. Treaba. E tău. Nașul copilului tău. Da, asta vă miră și e the godfather of the... Eu pe fit o să-l învăț cum e viața, frate. O să-i dau școala vieții. Eu nu cred că o să ai acces la el. O să fie cu Battle Pass, știi? Da. Care e Battle Pass pe sezonul ăsta. Dacă e cu mine. Da, trebuie să-ți deblochezi. Să-l facă de aur. Trebuie să-l faci de aur. Că ai amunul? N-am amunul. Deci ce-ar fi tare, mă? Că să mă bage personaj negativ în cărțile alea de citit pentru copii. Da, să bage aiurea acolo. Să fii din ăla în 3D care se ridică și când deschizi o pagină de aia de carton fie... Și când mă vede să fugă de mine, știi? O veni Bordea! Și în vremea aceea Bordea umbla prin păduri. Excelent! Bun podcast! Bă, uite! Super, bă, bun, frate! Învățați atâtea lucruri. Eu nu înțeleg cum sunt oamenii în România care nu se uită încă la asta. Da. E calitate pură, frate. Da, da, ar trebui să-l dea pe TVR1 la care. Bă, e de acolo. E de acolo. Profesioniști. Știi cum era profesioniști? Da, profesioniști. Aia e, tata, profesioniști. Exact. Bine, vă mulțumim încă o dată că v-ați uitat la noi. Da. Mulțumim și eu. Poți prezență. Fac și eu un mic anunț? Da. Să se uite oamenii la George Tănase pe canal, că am început miniseria Ceva fără viață. Da, nu pot să recomand că n-am văzut încă. N-a apărut încă când tragem podcastul, încă n-a apărut. O să mă uit și o să vă revenim. Deci mai ziua dată la George Tănase pe canal, Ceva fără viață, miniserie fiecare duminică de acum. Uitați-vă să ne ziceți cui place, cui nu place, asta e. Exact. Bă, asta e atitudinea. Dați șansă.
șanse egale. Șanse egale, adică exact, dacă îl bateți pe Tănase să mă bate și pe mine. Tot așa. Că noi amândoi am lucrurile. Dacă e bun, să vă placă de amândoi. Bine, mulțumesc frumos, nu uitați, lăsați un like, lăsați un poate share dacă vreți să împărtășiți cu alți părinți aceste sfaturi de parenting, da. Fără de care nicio familie n-ar trebui să... Frate, să... eu am trăit greu. Bine, mulțumim, vă pupăm, la revedere. Da, mamă. Coborâți-vă, așteptările.